confecționăm mărțișoare, zambile, felicitări, toate pentru dumneavoastră. Încerc, ne grăbim să lucrăm frumos, da? Și noi, de regulă, ca părinți, ca și pedagogi, facem lucrul acesta din dorința ca copilul să își însușească cât mai bine ceea ce noi vrem să-i transmitem. Este un lucru fie că limbajul este vorbit, fie că este scris. Adică atunci când copiii au deficiențe de vorbire, nu pronunță anumite sunete corect, nu dacă vine de logopedie sau în momentul în care au învață să scrie, să citească, cei care nu pot să scrie corect să citească, vin și corectează deficiențele aici în cabinetul de logopedie. La bibliotecă. Ce este o bibliotecă? O casă a cărților. Bravo! Iau de ce bibliotecă mare avem noi. Asta este spațiul bibliotecii, doamna bibliotecară. Aici se vor realiza și activități cu copiii dumneavoastră. După cum vedeți, avem ceva să citim, să povestim. Deci desfășurăm activitate de recuperare pentru copii, pentru motricitate, pentru respirație, oricum deficiențe unde este cazul. Este pentru stimulare senzorială, olfactivă, auditivă. Și pentru motricitate, mai avem niște tamburine pe aici, logopedic, pentru limbaj, desit, grafie. Astea sunt notările. Eu cred că deja unii copii le cunosc, unii au venit aici, în clasa senzorială, mai ales la grădiniță, că e destinată lor, și celor de la clasa pregătitoare. Cei mai mari, deja merg pe logopedie, merg pe psihodiagnoză și altceva.